Bun găsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu înainte de a începe această lectură, trebuie să mulțumesc tare mult dragilor și dragilor mele abonați și abonate ale acestui canal Tarot Flori de Loto, pentru răbdarea de care ați dat dovadă, pentru înțelegerea voastră și să dea Dumnezeu și sau cine vreți voi ca această răbdare, această înțelegere și acest suport să-l primiți înapoi de mii de ori mai mult, atunci când aveți poate cea mai mare nevoie. Așa că mii de mulțumiri tuturor pentru înțelegerea de care ați dat dovadă în această ultimă perioadă de timp în care eu nu am putut să fac lecturi. Dar iată-ne din nou împreună, așa că începem din nou lecturile cu care v-am obișnuit. Așa că atât pentru dragii mei abonați, cât și pentru cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal, bun venit alături de mine, alături de noi toți. Toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul sau oricare altă planetă în Zodia Berbec. Cum de asemenea, dacă nu veți rezona poate cu această lectură, puteți viziona celelalte lecturi care pentru voi pot reprezenta, nu știu, Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. De asemenea, dragilor, nu uitați faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care au o mică sau mai mare legătură cu Zodia Berbec. Așa că, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment. Care este energia dragilor mei din Berbec în acest moment. Haideți să vedem. Și avem ochelarii și un număr 7 și Zodia Taur, posibil pentru unii dintre voi să aibă ceva legătură. Dacă nu, trebuie să vă spun următorul lucru, și anume faptul că ne vorbește de foarte multă înțelepciune. Da, sunteți destul de încercați să faceți lucrurile foarte înțelept, încercați să fiți inteligenți, să vă folosiți un pic mintea și să fiți foarte hotărâți. Se pare că sunteți unii dintre voi, posibil să fiți într-o situație în care să aveți mai multe opțiuni, de unde trebuie să priviți lucrurile un pic din perspectivă, da? Să analizați foarte bine poate anumite situații, anumite opinii, să faceți o judecată destul de înțeleaptă și trebuie să sunteți într-o situație în care vreți să priviți foarte atent anumite aspecte, da? De asemenea, unii dintre voi sunteți foarte fixiști și foarte atenți la anumite avertismente. Da, sunteți foarte atenți la detalii sau la situații care implică atenția mărită, da? O atenție mult mai mărită. Cum de asemenea numărul 7, care ne vorbește despre, cum am mai spus, despre înțelepciune, despre acea gândire profundă. De asemenea, pentru alții dintre voi e posibil să simțiți nevoia de spiritualitate mai mare, da? La alții ne poate vorbi de un puternic simț de observație. Da? Cumva, poate alții căutând partea asta spirituală, de fapt, căutați acea binecuvântare de care aveți nevoie. Acea creștere spirituală. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea asta profesională. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă pe partea profesională. Și avem un 8 de spade ca primă carte, dragilor. Se pare că
într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că ați avut o perioadă în care pur și simplu parcă nu mai o scoteați la capăt din punct de vedere profesional. E posibil, poate unii dintre voi la locul de muncă, să trebuiască să suportați o anumită situație, pentru că nu aveați încotro. Era ca și cum vroiați, nu vroiați, erați un pic legați de mâini și de picioare, chiar dacă trebuie să vă spun că asta era ca o luptă care se ducea mai mult la nivel mental. Da? Adică totuși soluții existau. Indiferent că vorbim de un loc de muncă actual sau vorbim poate de căutarea unui loc de muncă, cumva erați într-o fază de blocaj, aș spune, da? În prezent, cu un 6 de spade, unii dintre voi deja vă gândiți să lăsați poate un job în căutarea unui altuia, nu. Sau, cu 6 de spade, de asemenea, ne poate vorbi de o călătorie de muncă, da? În care unii dintre voi poate vreți să vă reorientați către un job care are legătură cu transportul, ori cu aerul, da, nu știu, poate în domeniul ăsta al aviației pentru unii dintre voi, sau ceva care are legătură cu undele, da, nu știu, cu internetul posibil, sau cu transportul în general. Da, orice mijloc de transport, fie el cu aer, cu ajutorul aerului, da, ori pe apă, ori terestru. Avem într-un viitor apropiat un 4 de spade. Un 4 de spade care îmi vorbește despre a nu forța lucrurile. De ce? Pentru că asta te poate costa. Și te poate costa, poate, trebuie să vă spun acest lucru atunci când îmi apare, nu fac lecturi pentru sănătate, dar atunci când apare această tensionare, îmi fac datoria să vă spun, e posibil ca tot acest stres mental prin care ați trecut în ultima perioadă pe plan profesional să vă aducă ceva probleme, să vă simțiți un pic lipsiți de energie și să simțiți nevoia de a vă odihni pur și simplu, de a vă simți foarte, foarte obosiți. Iar asta să necesite un pic de odihnă. Da? Unii dintre voi poate simțiți nevoia de a vă recupera efectiv. Da? Chiar dacă e ceva aici care, dacă nu aveți grijă, vă poate pune un pic la orizontal, așa. Clarificăm 4 de spade, te rog, haideți să vedem despre ce e vorba, că nu vreau să vă las așa. Dragii mei, într-adevăr, o perioadă în care va veni o perioadă în care, pe planul ăsta profesional, lucrurile te vor dărâma un pic, adică nu va fi foarte ușor, dar totuși vei celebra. De ce? Pentru că vei primi un ajutor. Pe partea asta profesională vei primi un ajutor posibil de la o persoană care are, poate în cartea sa astrală predomină zodiile de apă, da? Sau se află chiar într-o zodie de apă, are ceva legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Iar cumva lucrul ăsta te va scoate ușor din această stare, indiferent care stare vorbim, da? De ușoară lipsă de energie, cumva lucrurile își vor găsi o rezolvare. Da? Tot acest stres cumva încet se va duce pe partea asta profesională, da? Cumva lucrurile vor începe să se îmbunătățească. 5-ul ăsta, 4 de spade și cu 5-ul ăsta de monede, aș spune că pe partea asta muncii ori unii dintre voi ori veți pierde locul de muncă, ori pur și simplu veți renunța la el, va apărea o ușoară stare de epuizare, aș spune, tocmai pentru că situația dată nu este este o decizie importantă pe care unii dintre voi o pot lua pe partea asta profesională, dar
De asemenea, cinciul de monede vorbește de un ajutor care se pare că vine cu acest rege de cupe. Iar treiul de cupe îmi vorbește de cumva celebrarea unui nou job care, așa cum am mai spus, ori are legătură cu apa, ori pur și simplu va fi, dacă nu vorbim de o persoană, putem vorbi de decizia voastră. Va fi o decizie înțeleaptă pe care voi o veți lua și în felul ăsta veți obține poate jobul la care vă doriți, pe care voi vi-l doriți, sau rezolvarea unor probleme la nivel profesional. Totuși, eu din câte văd aici, cel puțin pentru cei care se vor regăsi, îmi vorbește totuși de lăsarea unui job în urmă. Haideți să vedem pe partea asta materială ce vine pentru dragii mei din berbec. Tocmai de aceea sunteți în situația în care vreți să analizați foarte atent și foarte bine. Și legătura cu zodia Taur din această energie îmi spune că sunteți cu picioarele pe pământ. Da? Nu vreți să vă îmbătați cu apă rece, da? Sunteți bine rădăcinați. Pe partea banilor avem roata norocului și un 7 de monede, dragilor. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că dacă ai avut ceva probleme pentru o perioadă destul de lungă de timp, cumva lucrurile s-au îmbunătățit, încet s-au îmbunătățit printr-un eveniment surpriză care poate să fi venit în viața ta. Am un 7 de monede, un 7 de monede care îmi vorbește foarte mult de perseverență. În momentul actual încă lucrezi poate la un proiect sau lucrezi la o anumită situație relaționată cu banii, în așa fel încât încet parcă să se vadă rezultate, da? Cu zecele de cupe aș spune că într-un viitor apropiat, pe partea banilor, va veni o perioadă destul de prosperă. Da? Chiar dacă lucrurile sau rezultatele tu în acest moment nu le vezi, e posibil să-ți vină poate un sprijin din partea cuiva din familie sau poate pur și simplu vine o perioadă mai bună față de cea pe care ai avut-o poate până acum. De asemenea, 7 de monede îmi vorbește de răbdare. De răbdare, pentru că ce ai început acum va avea rezultate bune în viitor. Haideți să vedem în dragoste pentru cei care sunteți deja într-o pereche formată. Într-o pereche formată, haideți să vedem, indiferent sub ce formă este această pereche. Da? Sunteți doi. Bun, dragii mei, avem magicianul. Magicianul, pe partea asta, dragostea, spune că ați trecut printr-o situație, aș spune, un pic mai negativă, în care tu ți-ai dat seama că ești persoana care poate rezolva anumite probleme care pot apărea în relație. În prezent putem vorbi poate de, pentru unii dintre voi, de venirea pe lume poate unui copil sau de începerea unui nou proiect cu împărăteasa. Împărăteasa îmi vorbește foarte mult de atracție. Sunteți, nu știu, sunteți mai atrăgători în această perioadă, sunteți mai magnetici, aș spune, iar asta face ca o persoană, să fie persoana voastră de interes, o regină de bâte, și dacă zodiile de foc, la fel ca și voi, berbec, leu, săgetător, poate chiar perechea voastră să fie atrasă în mod special de către voi. Dacă nu vorbim de o persoană, atunci această regină de bâte îmi vorbește de faptul că, de asemenea, devenirea pe lumea unui copil. E posibil ca un copil să întărească și mai mult relația voastră. Dar, de asemenea, îmi vorbește și o persoană, posibil feminină,
nu e obligatoriu pentru că este o lectură generală, care poate avea o influență pozitivă, aș spune, pentru relația voastră. Pozitivă de ce? Pentru că totuși am cărți pozitive. O persoană care, cum am mai spus, aibă legături cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, nu este neapărat să fie femeie, poate să fie și bărbat. De ce? Pentru că, așa cum am mai spus, este o lectură generală. Ce mai pot să vă spun, dragilor? Sunteți într-o perioadă și în următoarea perioadă veți fi în centrul atenției. Veți fi foarte dezvolți. Veți vrea să... aveți magnetismul ăsta de care v-am spus și pe care îl veți duce, ca să zic așa, un pic mai departe cu această regină de bâte și în felul ăsta veți fi foarte energici, foarte dominanți, foarte deciși și aș spune că un pic încăpățânați. De ce? Pentru că nu vă veți lăsa până nu veți obține ceva relaționat cu relația voastră. Da? Veți fi destul de încăpățânați, nu veți dori un răspuns nu la ceva ce pe voi vă interesează. Da, relația voastră este într-o perioadă destul de energică, destul de pozitivă și cu atracție destul de mare. Și în următoarea perioadă. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri. Viața amoroasă pentru cei care sunt singuri. Și avem un paș de bâte, dragilor dragi. Unii dintre voi ați cunoscut o persoană tânără, posibil ori din acea zodie ca și voi, ori dintr-o altă zodie de foc, leu sau săgetător, sau cu influențe din aceste zodii de foc. Ați cunoscut o persoană, posibil, care cumva destul de aventuroasă, destul de energică, dar care te-a atras. Te-a atras poate atitudinea acestei persoane și nu neapărat fizicul său. Totuși, lucrul ăsta a creat anumite conflicte. De ce? Avem un 5 de bâte și în acest moment în cărțile îmi spun că nu sunteți singurul sau singura interesată de această persoană. Sau poate voi sunteți în centrul atenției și alte persoane se luptă pentru voi. De asta vă spun, au apărut mici conflicte. Totuși, într-un viitor apropiat, avem pusnicul. Pusnicul care vine cu, aș spune eu, o perioadă în care apare cineva din trecutul vostru. Vreo fostă, pentru a reaprinde relația. Și asta o să vă pună un pic în cumpănă. Și o să trebuiască să vă luați o perioadă de timp în care să vă gândiți dacă se merită să mai acordați șansa unui fost sau unei foste sau să încercați ceva nou. Haideți să vedem în continuare ce mesaj are pădurea mistică pentru voi. Un mesaj, poate un sfat. Tu ești completă. Ești ca un întreg. Și ne spune în felul următor: nu ești frânt, nu ești ruptă. Nimic nu este în neregulă cu tine dacă la asta te gândești. Nu-ți pierde timpul și viața încercând să rezolvi probleme care nici măcar aș spune că sunt aproape inexistente. Tu ești de ajuns. Acum și întotdeauna. Se spune că fiecare om este diferit. Și așa este. Nu există, chiar și gemenii, da, care se nasc gemeni, nu, în aceeași placentă chiar unii dintre ei, nu sunt la fel. Sunt diferiți. Fiecare avem părțile noastre bune, fiecare avem părțile noastre rele și de multe ori, de-a lungul vieții, noi singuri ne formăm caracterul.
Și avem lucruri care ne scot în evidență, avem lucruri care ne fac să excelăm, da? Iar asta ne fac să fim special. Iar mesajul pentru voi, dragilor, pentru următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, este că ești bine fix așa cum ești. Dacă poate ai senzația că n-ai făcut îndeajuns pentru a remedia poate o anumită situație sau o anumită problemă, asta nu înseamnă că nu ești de ajuns de isteț sau isteață sau pur și simplu nimic nu este în regulă cu tine. Da? Sunt lucruri care se întâmplă de-a lungul vieții pentru că de multe ori așa trebuie să se întâmple. Sau nu încerca să rezolvi sau să repari ceva la tine care de fapt nu are nimic în regulă, pentru că asta te deosebește de ceilalți. Da? Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Încă o dată mă bucur că ne-am reîntâlnit și dorindu-vă ca următoarea perioadă să vă aducă tot ceea ce vă doriți mai mult, să vă aducă liniște, să vă aducă sănătate și multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!